pot cu caracteristici umane care ar trebui să preia sarcinile periculoase și repetitive. Prototipul este un robot de 1,5 metri și 80 de kilograme. Musk a declarat că robotul va avea un ecran în față care va oferi informații clientului. Tesla susține că robotul manual va fi capabil să ridice 68 de kilograme și să transporte 20 de kilograme.